Amen. Since the separation that happened recently, De la separarea care a avut loc recent, one of the accusations that has been leveled against this movement is that they have become political. una dintre acuzațiile care i-au fost aduse acestei mișcări este că a devenit o mișcare politică. So, people are now saying we have shifted from a religious movement to a political movement. Și oamenii ne acuză că am trecut de la o mișcare religioasă la o mișcare politică. Now, this is not a new argument. Acest argument nu este ceva nou. Claiming that God's church, the movement that he creates, Ephesus, Să acuzi Biserica lui Dumnezeu, mișcarea pe care el a creat-o, Efes, is not a church but is a political entity, is an old accusation. nu este o biserică, ci este o entitate politică, este o acuzație veche. In fact, you find it in every reformation. De fapt, o găsești în fiecare mișcare de reformă. It's a constant cry of the opposition. Este o acuzație constantă a celor din opoziție. And the reason why this becomes a component or subject of Bible prophecy Și motivul pentru care această componentă devine un subiect al profeției biblice is because this accusation of being a political movement este pentru că această acuzație de a fi o mișcare politică is used to involve the government in these religious issues. este folosită tocmai ca o scuză pentru a putea implica guvernul în aceste chestiuni religioase. So I want to talk about two words. Vreau să vorbim despre două cuvinte. The first one is sedition. Primul cuvânt este... Cine știe ce înseamnă sedition? Sedition. Filip? A revoltă sau în altă trădare? Răscoală, da, răscoală. Ok. So the first word is sedition. Deci primul cuvânt este răscoală. We're going to see the dictionary definition. Vom vedea definiția din dicționar. Sedition. A factious commotion of the people. That means a group of people are being insubordinate and are making trouble. Deci această revoltă sau, cum au zis Filip, răscoală, același sinonim, este de fapt vorba despre un grup de oameni care nu doresc să se supună guvernului și ordinii. The problem with these old-fashioned dictionaries, the language is complex. Da, problema cu aceste dicționare vechi este că folosesc cuvinte mai grele și termeni mai grei. A tumultuous assembly of people rising in opposition to law or the administration of justice and in disturbance of the public peace. Deci un grup foarte agitat, poți să zici, de persoane foarte răzvrătit de persoane care se ridică în opoziție cu legea și cu administrația sau cu justiția care este și pentru a conturba pacea publică. In general, sedition is a local or limited insurrection in opposition to civil authority, as mutiny is to the military. În general, răscoala este o insurecție, avem și noi în limba română, așa, e locală, la nivel local, în opoziție cu autoritatea civilă, la fel cum mutiny,
Mutiny is the same thing, but it's for the military. Da, ok. Este ca și o răscoală în domeniul militar. So sedition is something that's limited in scope, Deci răscoala are o area limitată and it's in opposition to the civil authority or the government. și este în opoziție cu autoritatea civilă sau cu guvernul. It's when people come together and they rise in opposition to the law or to the administration of justice. Când oamenii se adună împreună și se ridică împotriva justiției sau administrației. And they disturb the public peace. Da, și conturbă pacea publică. So this is the word sedition. Acesta este cuvântul răscoală. And we're going to see how that word is used in inspiration. Și vom vedea cum anume este folosit acest cuvânt în inspirație. So just to summarize, Să facem un rezumat. sedition is normally something quite local and small, Da, răscoala este de obicei ceva destul de mic și local, limited, limitat and it's an opposition to the government. și este ceva în opoziție cu guvernul. It's when people come together to oppose law and justice. Când oamenii se adună la oaltă pentru a se opune legii și justiției. And they try to disturb the peace. Da, și încearcă să conturbe pacea. So that's the definition of sedition. Aceasta este definiția răscoalei. I want to look at another word now, Acum vom analiza un alt cuvânt, insurrection. insurecție. Insurrection, we already just read a moment ago, it's related to the word sedition. Da, după cum am citit mai înainte, insurecție are de a face, este în legătură cu cuvântul răscoală, Arising against civil or political authority, să se ridice împotriva autorității civile sau politice, the open and active opposition of a number of people to the execution of a law in a city or a state. deci o poziție deschisă și activă deci a unui grup de persoane pentru execution of the law. To put the law into practice. Da, așa deci pentru aplicarea unei legi într-un stat sau într-un oraș, da? It's equivalent or the same as sedition, except sedition is something that's less extensive or smaller. Da, este echivalentă cu răscoala, însă de obicei răscoala se referă la ceva mult mai mic. And it differs from rebellion because rebellion expresses a revolt or an attempt to overthrow the government. Și este diferită de o rebeliune, pentru că o rebeliune își propune ca să facă o revoltă sau să distrugă un guvern, da? Oarecum să răstoarne un guvern. So there's this scale, it goes from sedition to insurrection to rebellion. Deci este această scară progresivă, merge de la răscoală, la insurecție și apoi la rebeliune, revoltă. All of these are political maneuvers that a group of people do to fight against the government. Toate acestea sunt manevre politice pe care un grup de oameni le pot face pentru a răsturna un guvern sau pentru a afecta guvernul. So we're just going to look at these two words, Vom vedea aceste două cuvinte, sedition and insurrection. răscoală și insurecție. It's an old accusation that's leveled against God's people. Este o acuzație veche care este adusă poporului lui Dumnezeu. If we turn to Ezra chapter 4 verse 19, Dacă deschidem la Ezra 4, versetul 19, those people who fight against God's church aceia care luptă împotriva Bisericii lui Dumnezeu accuse God's church to the government of having insurrection. îi acuză pe cei din poporul lui Dumnezeu în fața guvernului că vor să facă o insurecție. We're in Ezra chapter 4.
Suntem în Ezra, capitolul 4. If you went to verse 1 Dacă mergem la versetul 1 and you began to read, și începeți să citiți, you'd see that the Samaritans are wanting to help God's church to rebuild the temple. vedem că samaritenii doreau să ajute pe cei din Biserica lui Dumnezeu să reconstruiască templul. But God's church do not want their help. Însă cei din poporul lui Dumnezeu nu vor ajutorul lor Because they don't want their help, the Samaritans get upset. și pentru că israeliții nu vor ajutorul lor, samaritenii se supără. And then they write to the government. Iar aceștia ajung să scrie guvernului, This is the Persian government now. este vorba de guvernul persan, And they say that this group of people have always caused problems against the government. și încearcă să spună că acel grup de oameni întotdeauna au creat probleme guvernului. By the time you get to verse 23 Ajungând la versetul 23, into 24, când ajungi la 23-24, you'll see that the enemies of the movement veți vedea că inamicii mișcării actually stop the construction of the temple. reușesc să oprească pentru un timp zidirea templului. If you read verse 24, it tells you that the work got stopped. Da, în versetul 24 scrie clar că a încetat lucrarea. We'll read verse 19. Vom citi însă versetul 19. And I commanded, and search hath been made, and it is found that this city of old time hath made insurrection against kings, and that rebellion and sedition have been made therein. Zice, și am poruncit și s-a făcut cercetare și s-a găsit că această cetate din timpurile vechi a făcut insurecție împotriva împăraților și că s-a făcut în ea răzvrătire și răscoală. So this verse brings in sedition, insurrection, and rebellion all together. Deci acest verset aduce toate cele trei tipuri despre care am vorbit la oaltă. Insurecție, răzvrătire și răscoală. Now I want to remind us, Vreau să ne amintim, when we put line upon line together, atunci când punem linie peste linie, that the book of Ezra că această carte a lui Ezra is the history of God's people after they come out of Babylonian captivity. este istoria poporului lui Dumnezeu după ce ies din captivitatea babiloniană. Now, this Babylonian captivity Această captivitate, robie babiloniană, is the 25-20 punishment that they've received according to Leviticus 26. este pedeapsa de 2520 pe care ei o primesc conform lui Levitic 26 Or Habakkuk chapter 1. sau Habacuc, capitolul 1. So if we just do this simply like this, Dacă facem lucrurile simplu în felul acesta, Habakkuk, Leviticus, Habacuc, Levitic, Habakkuk chapters 1 and 2, Leviticus 26, Habacuc 1 și 2, Levitic 26, there's going to be a punishment or destruction that comes upon God's people. va fi o pedeapsă sau o distrugere care vine peste poporul lui Dumnezeu. Jerusalem is destroyed. Ierusalimul este distrus, Then they have a 25-20 punishment upon them. apoi au o pedeapsă de 2520, And the end of that punishment, iar la sfârșitul acelei pedepse they return. se întorc, They return back home. se reîntorc acasă. And if we were to turn to the book of Jeremiah, Și dacă deschidem la Ieremia, we've read this passage before. am citit mai devreme acest pasaj, We'd go to Jeremiah chapter 31. Ieremia 31, Beginning verse 31. începând cu versetul 31, So let me just draw this out slightly differently. să fac puțin diferit această schemă. This is the destruction of Jerusalem. Aici avem distrugerea Ierusalimului. Jeremiah is here, Ieremia se află aici and
This is the captivity. Aici avem captivitatea And the captivity is going to end. și apoi captivitatea sau robia urmează să se sfârșească. In Jeremiah 31, verse 31, it says, Behold, the days come, saith the Lord, that I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. În Ieremia 31:31 spune: Iată, vin zilele, spune Domnul, când voi face un nou legământ cu casa lui Israel și cu casa lui Iuda. So in Jeremiah 31:31, În Ieremia 31:31 he says, spune: the days are coming. Vin zilele. So these are the days Acestea sunt zilele despre care zice. of verse 31. Zilele despre care este vorba în versetul 31. The captivity is ended Captivitatea este terminată and the days of restitution have come. și ziua răsplătirii vine. And, Nu, restaurării. and God's going to enter into a new covenant. Și Dumnezeu va intra într-un nou legământ. And this is symbolized by the building of the temple, Și este simbolizată de zidirea templului, which we were discussing in chapter 4 of Ezra, despre care am citit în capitolul 4 din Ezra. which is basically the theme of the book of Ezra, the rebuilding of the temple. Aceasta este tema cărții lui Ezra, zidirea sau rezidirea templului. If we go to verse 33, Dacă mergem la versetul 33, it says, But this is the covenant that I will make with the house of Israel. After those days, saith the Lord, I will put my law in their inward parts and write it in their hearts, and I will be their God, and they shall be my people. și acesta va fi legământul pe care îl voi face cu casa lui Israel după acele zile, spune Domnul. Voi pune legea mea în părțile lor ascunse și o voi scrie în inimile lor și eu voi fi Dumnezeul lor și ei vor fi poporul meu. So in verse 31 it says, Behold, the days come. În versetul 31 spune, iată, vin zile, And in verse 33, iar în versetul 31 zice, iată, vin zilele, iar în 33 spune, it says, After those days. spune după acele zile. So we've got verses 31 and 33. Avem versetul 31 și 33. And there are two sets of days. Și sunt două seturi de zile. Verse 33 În versetul 33 says, Those days. se exprimă după acele zile. It says, After those days. Da? Deci acele zile, după acele zile. Those days are the days of captivity. Iar acele zile sunt zilele de robie, de captivitate. And in verse 31, Iar în versetul 31 it says, The days come. spune, vin zilele. We'll read that again. Verse 31. Behold, the days come. Da, în versetul 31 spune, iată, vin zilele. So these are the days that have come, Acestea sunt zilele care au venit and it's after those days. după acele zile. If we're okay with that. Înțelegem aceasta? Now, this captivity Această robie, captivitate, is the 2520 punishment. este pedeapsa de 2520. It's the culmination of that. Este punctul culminant al acesteia. Now, we can take another line of history, Putem să luăm o altă linie a istoriei and we have another 2520, avem un alt 2520, which is a captivity, care este de asemenea o captivitate, and this is the year 1798. și este anul 1798. The 2520 comes to its end in 1798, 2520 ajunge la sfârșitul ei în 1798, as we all know, așa cum cunoaștem cu toții, and then begins the building of the temple. și apoi vedem din nou că începe rezidirea templului. As my brother says, 46 years. Și acum a zis fratele meu, pentru 46 de ani. So I'll put 1844. Și merge până la 1844. So we're familiar with this story, so we can see we're doing line upon line. Suntem familiarizați cu această istorie, vedem că
analizăm linie peste linie. And of course, we can take our line of history, Și bineînțeles, putem să luăm și linia noastră, which is 1989, care începe în 1989, and we also have a 2520. și noi avem de asemenea un 2520. And you remember that Brother Arian taught us that this is 126 years. Da, și fratele Arian ne-a explicat că este vorba de fapt de 126 de ani. From 1863 to 1989. Din 1863 până în 1989. So you can see how the 2520 Putem vedea cum 2520 is expressed in different ways. se exprimă în moduri diferite. The 2520 is a unique prophecy. 2520 este o profeție unică. And what we have done in this movement, Și ceea ce noi am făcut în această mișcare, as we've tried to defend the 2520, încercând să apărăm 2520, sometimes we've misread inspiration in our attempt to defend this prophecy. uneori am citit greșit inspirația în dorința noastră de a apăra această profeție. If you go to the Spirit of Prophecy, Ellen White never talks about this 2520. Dacă mergem la spiritul profetic, vom găsi că Ellen White nu vorbește niciodată despre această 2520. And what we end up doing Și ceea ce am făcut noi is creating conspiracy theories a fost să creăm niște teorii conspiraționale as to why she did or why she did not. legat de ce ar fi făcut sau nu ar fi făcut lucrul acesta. And we try to search in her writings for phrases that we believe refer to the 2520 indirectly. Și am încercat să căutăm în spiritul profetic expresii care credeam că se fac referire la 2520 în mod indirect. And people try to call that a thus saith the Lord. Și oamenii încercau să se folosească de aceasta ca fiind un așa zice Domnul. If I were to ask you, Dacă ar fi să vă întreb, if you were to be reasonable, dacă ar fi să fiți rezonabili and I said, what is a thus saith the Lord? și v-aș întreba What does that mean? ce înseamnă un așa zice Domnul, ce înseamnă asta? Another way to express it would be a plain reading. Da, o altă modalitate de a exprima această expresie este să citești în mod clar, evident. I want us to think about that. Vreau să ne gândim la aceasta. What a plain reading would look like. Cum ar arăta a citi ceva clar, da, o citire clară. Cum? Plană, plain? Nu. Simple, plain is simple. Simplă, așa, o citire simplă, da. A plain reading, O citire simplă you could get any person înseamnă că orice persoană who could just read those words and say, I think this is what it means. poate să citească acel verset și să vadă clar ce înseamnă acel lucru. They wouldn't have an agenda. Nu ar trebui să aibă o agendă, un plan ascuns, ceva. They wouldn't have a preconceived idea. Nu trebuie să aibă o idee preconcepută. This is how I understand what a plain reading means. Așa înțeleg eu că este o simplă citire a textului. You have to ask yourselves what you think a plain reading or a thus saith the Lord actually means. Trebuie să vă întrebați și voi pe voi și vă ce credeți că înseamnă un așa zice Domnul sau o citire simplă a textului. So we've gone to Jeremiah 31 Așa că am mers la Ieremia 31, and we went to verse 31 and verse 33. am mers la versetele 31 și 33. It mentions days in two verses. Menționează acest cuvânt zile în două dintre versete. And we know that Jeremiah is here ministering before the destruction of Jerusalem. Și știm că Ieremia slujește aici înainte de distrugerea Ierusalimului. Tells you in chapter 1, Îți spune în capitolul 1, at the beginning of his book, la începutul how cărții long his sale, ministry is. cât de lungă este lucrarea pe care el o face. He begins from Josiah El începe de la împăratul Iosia all the way to Zedekiah. până la Zedechia. He has a long ministry. Are o perioadă de slujire lungă. And the purpose of his ministry is to warn God's people to avert destruction. Și scopul slujirii sale este să avertizeze poporul lui Dumnezeu
legat de distrugerea, să scape de distrugerea care urmea. What destruction? Și ce distrugere trebuia să The vină? destruction of Babylon. Distrugerea din The destruction by Babylon. da, distrugerea care venea prin Babilon. So that's the story I've laid out here. Aceasta este istoria pe care am prezentat-o aici. The destruction of Jerusalem by Babylon. Distrugerea Ierusalimului de Babilon, Then they go into captivity. apoi merg în captivitate. I know the captivity begins before its destruction Știu că captivitatea începe înainte de distrugere, because Daniel is taken captive in the third year of Jehoiakim. pentru că Daniel a fost luat captiv în al 3-lea an al lui Ioachim. But the point I want us to see Însă aspectul pe care vrem să-l vedem is that after the destruction este că după distrugere and then the captivity, și apoi captivitate, when God's people return, they rebuild the temple. atunci când poporul lui Dumnezeu se reîntorc, ei reconstruiesc templul. And in these verses it talks about days in two places. Și în aceste versete vorbește despre zile în două locuri. So for me, Pentru mine, a plain reading, o simplă citire, a thus saith the Lord, un așa zice Domnul, we would want to know what days it's talking about. m-aș întreba la ce anume, despre ce zile vorbește. And that's how I understand what verse 33 and verse 31 refer to. Și așa înțeleg la ce se referă versetele 31 și 33. That's how I understand we should understand this phrase, a thus saith the Lord. Astfel înțeleg eu aplicarea acestei expresii, așa zice Domnul. What we can do then, Ceea ce putem face după if we aceasta, start using line upon line, dacă începem să folosim linie peste linie, and I've skipped a step, we'll go back to that, și am sărit peste un pas, dar ne vom întoarce la el, is take this concept of the 25-20. este să luăm acest concept de 2520 We know it's the 25-20 și știm că este 2520, because the 25-20 from Leviticus 26 pentru că 2520 din Levitic 26 is the punishment that comes upon Judah, este pedeapsa care vine peste Iuda, beginning with Manasseh and ending with Zedekiah. începând cu Manase și sfârșind prin Zedechia. Manasseh would be here Manase este aici and Zedekiah would be here. și Zedechia aici. And there are 4 kings. Și sunt 4 împărați. This is the first Acesta este primul and this is the fourth. și acesta este al 4-lea. And you can line up the verses from Leviticus 26, Și poți să aliniezi versetele din Levitic 26, verse 18, 21, 24, 28, 18, 21, 24 și 28 and you can line each of these verses with these 4 kings. și poți să le aliniezi fiecare din acest verset cu unul dintre acești împărați. Manasseh, Manase, Jehoiakim, Ioachim, Jehoiakin, Ioachin and Zedekiah. și Zedechia. 4 kings 4 împărați leads to the destruction of Jerusalem care conduc la distrugerea Ierusalimului and then captivity. și apoi robia. So this is the 25-20. Aici avem 2520. We can then take that concept of the 25-20 Putem lua apoi acest concept al 2520 and we can see that it lines up with the 1260 years of papal persecution, și putem vedea că se aliniază cu cei 1260 de ani de persecuție papală, which is the second half of this captivity, care este a doua jumătate a acestei captivități leads to 1798, the building of the temple. și care ne conduce la anul 1798 la zidirea templului. And then if we're going to do that, we can take our own history, Și dacă putem să facem lucrul acesta, apoi putem lua propria noastră istorie, that we take the 25-20 and turn it into 126, brings you to 1989, and there's the building of a temple. și luăm, dacă luăm 2520, ajungem la anul, transformăm în 126 și ne duce la 1989 și construirea templului. Now I've left out one history, Am lăsat afară o istorie which is an important one. care este o istorie importantă. The reason why it's important
Și motivul pentru care este importantă because these verses from Jeremiah este pentru că aceste versete din Ieremia are going to be taken out of their context and used again in another context. Pentru că acele versete din Ieremia vor fi luate din context și folosite din nou într-un alt context. And we've already discussed this. Și am discutat deja lucrul acesta. Do you remember what book we went to? Vă amintiți la ce carte am mers No? când am vorbit? We went to the book of Hebrews. La cartea Evrei. So let's go to the book of Hebrews. Să deschidem la Evrei. My sister said chapter 8. Dar sora mea a zis capitolul 8. And we could begin around verse 6. Deci Evrei 8 începând de la versetul 6. There's a nice logic or structure that's built Este o logică sau o structură interesantă care este From- creată, construită from chapter 7 into chapter 8 into chapter 9. de la capitolul 7 la capitolul 8 și apoi la capitolul 9. In chapter 8, it talks, from verse 6, it talks about a new excellent ministry. În versetul 6 din capitolul 8 spune despre un serviciu nespus mai bun. Talks about a better covenant. Vorbește despre un legământ mai bun. Verse 7, Și versetul 7 if the first covenant had been good, we wouldn't have needed a second one. spune dacă primul legământ ar fi fost fără cusur sau bun, n-ar fi nevoie de un al doilea. Verse 8, Iar versetul 8 for finding fault with them, he saith, behold, the days come, saith the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. Căci găsind vină în ei, el spune, iată vin zilele, spune Domnul, când voi face un legământ nou cu casa lui Israel și cu casa lui Iuda. So now we have another history. Acum avem o altă istorie. We're now in Hebrews Suntem în cartea Evrei, chapter 8. capitolul 8, I think we read verse 8. și am citit versetul 8. It says, for finding fault with them, he said, behold, the days come when I will make a new covenant with the house of Israel. Dacă simt vină în ei, le spune, iată vin zilele, spune Domnul, când voi face un legământ nou cu casa lui Israel și cu casa lui Iuda. It says, the days come. Vin zilele. So it's following the same pattern. Merge după același tipar And then we're going to have a building of a temple. și apoi are din nou loc o zidire a templului. And if we read on, Și dacă continuăm să citim, verse 10. versetul For 10, this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days. fiindcă acesta este legământul pe care îl voi face cu casa lui Israel după acele zile. So now we're in those days, Și acum ne aflăm la acele zile. and this is verse 10. Și acesta este versetul 10. We can see we've got exactly the same model. Vedem că avem exact același model. But what history is this that Paul is referring to? Dar care este istoria la care se referă aici apostolul Pavel? He's borrowed everything from the book of Jeremiah, A împrumutat totul din cartea lui Ieremia, but this is not talking about the story of Jeremiah. dar nu mai este vorba de istoria lui Ieremia. What's it speaking about? Dar despre ce vorbește? If we went back to verse 1, Dacă mergem înapoi la versetul 1, now of the things which we have spoken, iar suma celor despre care am vorbit, this is from chapter 1 to chapter 7, vorbind despre capitolul 1 până la 7, făcând referire la primele capitole, this is the sum, this is the conclusion. iar aceasta este suma lucrurilor despre care am vorbit, concluzia. We have a high priest who is set on the throne in heaven. Că avem un astfel de mare preot care s-a așezat la dreapta tronului maestății în cerul. A priest of the new sanctuary or the sanctuary which is in heaven. Un servitor sau un preot al sanctuarului nou și al adevăratului tabernacol care este în cer. In verse 3 it calls him the high priest.
Și în versetul 8 îl numește un mare preot. And then we go to verse 6. Și apoi mergem la versetul 6. But now hath he, Christ, obtained a better ministry, Se referă la Hristos, dar acum El a obținut un serviciu nespus mai bun. So what Paul has done, Ceea ce Pavel face he's taken a natural, literal story este că ia o istorie literală, naturală and turned it into what? și o transformă în ce anume? A spiritual or a symbolic story. Într-o istorie spirituală sau simbolică. He went from the natural El a mers de la natural to the spiritual. la spiritual. Now, when you have been taught these stories in the past, În trecut, când vi-au fost explicate aceste istorii, you were not taught natural to spiritual. nu ați fost învățați de la natural la spiritual. That wasn't the language that you were given. Nu aceasta este limbajul care a fost folosit. What's the language that we use? Care a fost limbajul pe care noi l-am folosit? It's not natural to spiritual. Nu era de la natural la It's spiritual. not parable. Nu a fost parabolă. What is it? Care era? Good. Line upon line. Isaiah 28, Era Isaia 28, verses 10 and 13. versetele 10 și 13. We use the phraseology of line upon line. Am folosit expresia linie peste linie. Now, the reason why we are we are changing that phraseology from line upon line to parable teaching Motivul pentru care schimbăm această expresie de la linie peste linie la învățătura prin parabolă, which people see as some kind of attack upon the foundations of our movement, and it is not, din care unii înțeleg că este un atac la temelia la acestei mișcări, is because parable teaching este pentru că învățătura prin parabole explains things in a much more unified model. într-un model mult mai unitar, într-un model mult mai unitar. It's an all-encompassing methodology. Este o metodologie care le adună cumva pe toate la un loc. But it's the same thing as saying line upon line. It's not any different. Dar este același lucru ca și cum ai spune linie peste linie, nu este ceva diferit. So when people think we're attacking the foundations by changing the phraseology of Isaiah 28, 10 and 13, we're not. Când oamenii cred că noi stricăm temelia prin faptul că schimbăm expresia linie peste linie, noi nu facem de fapt lucrul acesta. We're expressing things differently. Exprimăm lucrurile într-un mod diferit. But it's the same principle. Dar principiul este același. And the reason we're expressing things differently Și motivul pentru care exprimăm lucrurile într-un mod diferit is because the additional detail helps us to understand things more clearly. este pentru că detaliile adiționale ne ajută să explicăm lucrurile mult mai clar. You can't just do line upon line blindly. Nu poți să faci linie peste linie așa orbește. You also have to understand how things go from the natural to the spiritual. Trebuie să ajungi să înțelegi cum trec lucrurile de la natural la spiritual. These days here, Aceste zile aici those days, și acele zile this is the days of captivity. sunt zilele de captivitate. First, there's the destruction of Judah Prima dată are loc distrugerea lui Iuda in a progressive four-step history într-o istorie progresivă în 4 pași that leads to the captivity. care conduce la această captivitate. So this 25-20 stretches all the way back here and goes all the way through. Această captivitate se întinde până aici în urmă și merge până la capăt. What Paul is going to do, Ceea ce face Pavel, he's going to take that concept, el ia acest concept, but he's not going to use Leviticus 26. dar el nu se folosește de Levitic 26, What's he going to use? ci ce anume va folosi el? When he talks about his history, Când folosește despre istoria în care se aflau ei. what are these days? Ce sunt acele zile? These days that come before the building of the temple.
acele zile care vin înainte de rezidirea templului. Because it's not Leviticus 26. Pentru că nu este vorba de Levitic 26. Daniel Sunt zilele din Daniel, chapter 9. Daniel capitolul 9. So these days Deci acele zile are Daniel chapter 9. sunt Daniel capitolul 9. John chapter 2. Ioan capitolul 2 They're going to discuss the rebuilding of the temple. discută de rezidirea templului Takes 46 years to build a temple. și spune că a luat 46 de ani să zidească templul Or does it take 3 days? sau 3 zile. Which one? Care din ele? Depends who you ask. Depinde pe cine vei întreba. Now, when Christ said 3 days, what did he mean? Când Domnul Hristos a zis 3 zile, la ce a făcut el referire? He said, destroy this temple and I will rebuild it in 3 days. El a zis, distrugeți acest templu și iar eu îl voi rezidi în 3 zile. Now, we're living at the end of the world. Noi trăim la sfârșitul lumii. Should we take things literally or spiritually? Trebuie noi să înțelegem lucrurile literal sau spiritual? Spiritually. Spiritual. Was Christ living at the beginning or the end of the world? A trăit Domnul Hristos la începutul sau la sfârșitul lumii? He's living at the end of the world. Da, a trăit la sfârșitul lumii. Remember, Paul says, Apostolul Pavel spune, all these things were written for our admonition. toate aceste lucruri au fost scrise pentru avertizarea noastră. When he says our admonition, he means himself, Când zice avertizarea noastră, se referă la el însuși, the apostles, la apostoli, la ucenici, upon whom the ends of the world have come. peste care au venit sfârșiturile veacurilor. Which world is that? Care lume? A căror veacuri? Sfârșitul cărui veac? Sau sfârșitul lumii? It's the Jewish world, Sfârșitul lumii iudaice. the world of ancient Israel. Lumea Israelului antic. So we should understand that statement that Christ makes in John chapter 2 spiritually, not literally. Ar trebui să înțelegem această afirmație pe care Ioan o face în capitolul 2 spiritual și nu literal. And what do all Christians do? Însă ce fac toți creștinii? They say 3 days. Ei spun 3 zile, This body. se referă la acest trup. Christ is speaking about his body. Domnul Hristos vorbește despre trupul său And how do they count? și cum numără? Friday, Vineri, Saturday, sâmbătă, Sunday. duminică. They take it literally. Da, fac aplicația literală. Now, is that a plain reading of the word or is that not? Este o simplă citire a textului sau nu? Is that a thus saith the Lord or not? Este un așa, zice Domnul sau nu? Yes. Because he makes that statement Pentru că el face această afirmație in what year? în ce an? In the year 28 AD. În anul 28 după Hristos. It's Passover, it's the spring of 28 AD. Este tipul Paștelui, este primăvara anului 28. He got baptized in 27, El a fost botezat în anul 27, in the autumn. în toamnă. So this is John chapter 2, Deci este Ioan, capitolul 2, and it's Passover, și este Paștele. 28 to 29, De la anul 28 la 29, 29 to 30, de la 29 la 30, 30 to 31. de la 30 la 31. 1 day, 2 days, 3 days. O zi, 2 zile, 3 zile. 1 day equals 1 year. O zi este un an. What happens in AD 31 Ce se întâmplă în anul 31? at the Passover? La Paște. Ce se întâmplă? Christ The is crucifixion. killed. Domnul Hristos este ucis, He's crucified. este răstignit And when he's crucified, și atunci când este răstignit, what happens to the church? ce se întâmplă cu biserica? Is it destroyed Este ea distrusă or not? sau nu? So when you look at it, it looks like it's all destroyed. Când te uiți la ea, la prima impresie ți se pare că este distrusă. It looks like it's scattered.
Pare împrăștiată. But what did Jesus promise? Însă ce a promis Domnul Isus? He says it's going to take me 3 years to do what? A spus îmi va trebui 3 zile pentru a face ce anume? To build a church. Pentru a zidi biserica. What happens in AD 31? Ce are loc în anul 31? Pentecost. Are loc cinzecimea. And at Pentecost, what happens? Și de la cinzecime ce se întâmplă? 3,000 people are baptized. 3000 de oameni se botează. And we then begin to go to whom? Și apoi încep să meargă la cine? If you want to make an application. Dacă ar vrea să facem o aplicație. The Levites, Israel. Good. Prima dată la leviți, la Israel. Now, I made them the same way, Mark, but they're not. Am făcut ca să fie același marcaj, dar nu It's the este. same year, Este același an, but Pentecost comes afterwards, însă cinzecimea vine după aceea. separated by 50 days. Acestea sunt separate de 50 de zile. So all I want us to see Tot ceea ce am vrut să vedem is when we start talking about the building, este că atunci când vorbim despre zidire, then we know that the building is complete at the death of Christ, even though it doesn't look like it is. știm că zidirea templului este gata la moartea Domnului Hristos, deși nu pare să fie în felul așa, It's going to be scattered. ci totul este împrăștiat. There's a time of recovery, Este un mic timp de recuperare, 50 days, 50 de zile, and then begins the work of public evangelism for the Levites. și apoi începe lucrarea de evangelizare publică mai întâi pentru leviți. So when Christ says in 3 days Așa că atunci când Domnul Hristos spune că în 3 zile he'd rebuild the temple, va reconstrui templul, why did he say it that way? de ce s-a exprimat în acel mod? What was his purpose? Care era ținta sa, scopul? Was he trying to teach the people this? Încerca ei să îi învețe acest lucru pe popor? Was he trying to confuse them? Încerca el să-i producă confuzie? Was he hiding his real intentions? Își ascundea adevăratele intenții? We should all know the answer to these Ar questions. trebui să știm cu toții răspunsul la aceste întrebări. Ellen White is really clear on this. Ellen White este foarte clară legat de aceasta. What does she say? Ce spune ea? Jesus knew that his words would be misunderstood. Domnul Hristos știa că cuvintele sale vor fi greșit înțelese. If you knew that your words would be misunderstood, Dacă tu ai ști că cuvintele tale vor fi înțelese greșit so you're going to say something to me, și știi că trebuie să-mi spui ceva, you know me, mă cunoști and you say something and you know I'm going to misunderstand it, și vei spune ceva, dar tu știi că eu voi înțelege greșit. what would be the proper thing to do? Care ar fi lucrul corect de făcut în această situație? Would it be to continue to say that thing, Ar fi să continui să spui oricum acel lucru? or say, I know he's going to misunderstand, so I'll say it in a different way to make it clear? Știu că mă va interpreta greșit, atunci încerc să spun într-o altă manieră ca să fie cât mai clar. This week, În această săptămână I've given example after example of how a thus saith the Lord or a plain reading works. În această săptămână am dat exemplu după exemplu pentru a arăta cum funcționează un așa zice Domnul sau o simplă citire. And you see over and over again, it's much more complex than that. Și din nou vedem că lucrurile sunt mai complexe decât par. Do we really think, Chiar credem when Christ says this body, că atunci când Domnul Hristos spune că acest trup, he meant his human body? referindu-se la trupul său omenesc, Did he really mean that? credem că chiar s-a referit la aceasta? Because Paul Pentru că Apostolul Pavel is going to spiritualize all of that. va face o aplicație spirituală din toate. And who does he say the body of Christ is? Și cine spune că este trupul lui Hristos? The church. Biserica. We know that. Știm asta. So when you go to a plain reading or a thus saith the Lord, Când mergem la o simplă citire sau la un așa zice Domnul and you get those 3 days in the grave, și iei aceste 3 zile în mormânt, yes, that is a plain reading.
Da, într-adevăr, așa este o simplă citire. You know that's what it meant, the plain reading. Știm că asta vrea să zică la o primă citire. But you can't just do plain readings. Dar nu putem să citim doar așa simplu totul. You can't just do thus saith the Lord Nu putem să facem doar un așa zice Domnul. when you're living at the end of the world. Dacă trăiești la sfârșitul lumii, Things have to be understood symbolically or spiritually, lucrurile trebuie să fie înțelese simbolic sau spiritual, not literally. nu literal. Now, do you think the disciples understood what Christ meant when he said that in AD 28? Credeți că ucenicii au înțeles ce vroia să zică Iisus când a spus acele cuvinte în anul 28? They have no idea what he's talking about. N-aveau habar despre ce vorbea el. God's movement Mișcarea lui Dumnezeu is composed of wise and foolish people. este formată din oameni înțelepți și oameni neînțelepți. In this history, Și în această istorie, who is the wise person? cine este cel înțelept? Jesus, Domnul Hristos. the wise virgin. El este fecioara înțeleaptă. And who are the foolish virgins? Și cine erau fecioarele neînțelepte? All 12 of them. It's not just Judas. Dar toți cei 12 ucenici. All of the disciples are foolish. Toți ucenicii erau neînțelepți. None of them understand what's happening. Nici unul nu înțelegea ce se petrecea. Jesus has already begun to tell them Și Isus deja a început să le spună he's going to die in 3 years. că peste 3 ani urma să moară. And they don't even believe him. Și ei nici măcar nu-l credeau. They were required to understand. Însă era esențial ca ei să înțeleagă. Did Jesus understand what he said? A înțeles Isus ce spunea? Yes. Da. The wise men, Oamenii înțelepți sau omul înțelept I use that phrase wise men folosesc această expresie omul înțelept because who would I be referring to? pentru că la cine fac referire? What story is the wise men? În ce istorie găsim omul înțelept? The Magi, În istoria magilor. people from the east. Oamenii din est, So that's a oamenii înțelepți. Da. Înțelepții. I wanted to use the same word that we have in Romania, so they make the connection. So that's another story, Aici este o altă întâmplare, but the wise virgins understand what's happening dar fecioarele înțelepte înțeleg ce se întâmplă. and they understand in real time. Și ei înțeleg lucrul acesta în timp real. They don't look back afterwards and say, "Oh, that's what it meant." Nu se uită mai târziu înapoi și spun, uite, la asta s-a referit. So Jesus Așa că Domnul is Iisus warning everybody îi avertizează pe toți, in 3 years în 3 ani, when he dies, când El va muri, even though the church looks like it's scattered, it's Chiar dacă- now built, complete, ready. chiar dacă se pare că biserica este împrăștiată, ea de fapt este gata construită. So coming back to this story, Așa că revenind la această istorie, what Paul has done, ceea ce Pavel a făcut, he's taken the story of Jeremiah, this natural story, a luat această istorie a lui Ieremia, această istorie naturală, and now he's brought it into a spiritual setting. a pus-o într-o aplicație spirituală Is it an accident și face lucrul acesta întâmplător, accidental, that he talks about the sanctuary in chapter 9? că vorbește despre sanctuar în capitolul 9 He talks about the high priest in chapter 7, și vorbește despre marele preot în capitolul 7, and he connects them together in chapter 8, iar apoi leagă ambele concepte în capitolul 8 all from the book of Hebrews. și totul în cartea Evrei. Of course, it's not an accident. Bineînțeles că nu este accidental. He's connecting a literal building with a spiritual. El vrea să lege clădirea literală cu cea spirituală. He's going to go from Leviticus 26 El vrea să meargă de la Levitic 26 to Daniel chapter 9, la Daniel 9. and this is the 490 years, Și aici avem cei 490 de ani, which we'll call the 70 weeks. pe care îi numim cele 70 de săptămâni. We all know how that prophecy pans out. Cu toții știm cum se aplică această profeție. But I want to remind us Dar aș vrea să ne reamintim that when we spoke about the Millerites, că
că atunci când am vorbit despre mileriți, making an application of Leviticus 26, făcând o aplicație a Levitic 26, look how Paul is going to do the same thing, priviți cum Pavel face același lucru. because this is also the 2520, Pentru că aici avem din nou 2520, but not as you know it. dar nu așa cum o știm noi. This becomes a complex study if you're not familiar with it. Acesta devine un studiu complex dacă nu sunteți familiarizați cu el. Daniel chapter 8 and Daniel chapter 9 are the same prophecy. Daniel capitolul 8 și Daniel capitolul 9 sunt aceeași profeție. Daniel 9 connects and gives you additional information that you need to understand Daniel chapter 8. Daniel leagă și ne dă informații suplimentare pentru a înțelege despre ce este vorba în Daniel capitolul 8. What is the story of Daniel chapter 8? Care este istoria din Daniel capitolul 8? It's the punishment or captivity of God's people, Este pedeapsa poporului lui Dumnezeu. first by pagan powers, Mai întâi de puteri păgâne, Medo-Persia, Greece, pagan Rome, Medo-Persia, Grecia și Roma păgână, and then iar apoi punishment or captivity by papal Rome. pedeapsă sau captivitate din partea Romei papale. Chapter 8 Capitolul 8 is the story of two desolations, este istoria a două urăciuni-pustiiri. a pagan desolation and a papal O desolation. pustiire papală și o pustiire păgână. And what do we call that? Și cum numim lucrul acesta? The story of two desolating powers. Istoria a două puteri pustiitoare. We call it the 2520. O numim 2520. So when the Millerites Deci, atunci când mileriții are going to take Leviticus 26, iau Levitic 26, a story of intensity, o istorie care se referă la intensitate, and they're going to change it to a story of duration, și o vor schimba ca să facă referire la o istorie care vorbește despre durată, because they make an application. pentru că ei fac o aplicație. Let's see how they did that. Haideți să vedem cum a făcut ei lucrul They did it the acesta. same way that Paul did it. Au făcut lucrul acesta în același mod în care a făcut și Pavel. The natural story, Au luat istoria naturală, the 2520, 2520, is a progressive destruction in 4 steps, este o distrugere progresivă în 4 pași, beginning the year 677. începând cu anul 677 It ends up in a 70-year captivity. și se sfârșește cu captivitatea de 70 de ani, They come out, ies din robie and it begins the rebuilding of the temple. și începe reconstruirea templului. This becomes the time of the end. Acesta devine timpul sfârșitului. This becomes the time of the end. Și acesta devine timpul sfârșitului. The time of the end. The Timpul time of the end. sfârșitului. We have these repeating patterns. Avem peste tot acest tipar care se repetă. You have a literal understanding of the 2520. Avem o înțelegere literală a 2520 You have a literal building. și avem o clădire literală. You have destruction of a literal Jerusalem. It's all literal or natural. Da, avem distrugerea Israelului literal. Totul este literal și natural. When you come to the history of Christ, Când ajungem la istoria lui Hristos, then atunci it all becomes spiritual totul devine spiritual or symbolic. sau simbolic. The building of the temple is symbolic. Construirea templului este simbolică. The days that is referring to Zilele la care el se referă in chapter 9 în capitolul 9, and chapter 8 of the book of Daniel în capitolul 8 și 9 din cartea Daniel, then take this same concept putem lua același concept of this 2520 a 2520 and makes it spiritual, symbolic. și să facem din el ceva spiritual sau simbolic. And that's why you have the 2520 here. De aceea avem aici 2520. Two desolating powers. Două puteri pustiitoare. If you want to talk about two desolating powers in this history, Dacă vrei să vorbești despre două puteri pustiitoare în această istorie, who are the two desolating powers? care sunt cele două puteri pustiitoare? Let's go to the book of Jeremiah. Să mergem la cartea Ieremia,
chapter 50, verse Ieremia, 17. capitolul 50, versetul 17. As you're turning there, as we go from the natural to the spiritual, you see all the same dynamics. Dacă mergem de la natural la spiritual, trebuie să vedem aceeași dinamică. But you have to be careful how you transition from one to the other. Dar trebuie să ai grijă cum faci trecerea de la unul la altul. We'll read chapter 50, verse 17. Vom citi din capitolul 50, versetul 17. Go ahead. You first. I'll go first then. Israel is a scattered sheep. The lions have driven him, lions plural. First the king of Assyria hath devoured him, and last is Nebuchadrezzar, king of Babylon, hath broken his bones. Two desolating powers, the Assyrians and the Babylonians. Israel este o oaie risipită. Leii l-au alungat, mai întâi împăratul Asiriei l-a mistuit, și la urmă acest Nebucadnețar, împăratul Babilonului, i-a zdrobit oasele. Vedem două puteri, Asiria și Babilonul. Doi lei. It goes from the natural to the spiritual. Merge de la natural la spiritual. Even though the Millerites don't realize what they're doing, Chiar dacă mileriții nu-și dau seama ce fac, they're employing the same technique as Paul does. ei folosesc aceeași tehnică pe care o folosește și Pavel. There's no indication that the Millerites have a self-awareness of what they have done. Nu avem niciun indiciu că mileriții ar fi devenit conștienți de ceea ce fac. It's only now as we look back, Doar acum când privim înapoi, we see the authority that they have to do what they did. vedem autoritatea pe care ei o au pentru a face ceea ce au făcut. My assertion has been for a long time now Concluzia mea este de ceva timp that the authority comes from understanding that you go from the natural to the spiritual. că autoritatea vine din această înțelegere că putem să mergem de la natural la spiritual. And it's in the natural that you do the plain reading. Și atunci când vrei să vezi naturalul, atunci citești așa simplu. The thus saith the Lord. Acel așa zice Domnul. When you go to the spiritual, Dar când vrei să vezi spiritualul, dynamics are different. atunci dinamica se schimbă. You start changing things. Începi să modifici anumite lucruri. And no one complains when Paul does it. Și nimeni nu se plânge dacă Pavel face lucrul acela. But when this movement does it, Dar dacă noi în mișcare facem, people say we're removing the foundations. oamenii încep să spună, păi muți temelia. No one complains when the Millerites do it. Dar nimeni nu se plânge dacă mileriții fac asta. We always uphold and support people from the past. Întotdeauna a fost așa că oamenii din trecut ei sunt susținuți și înălțați. The kings here in this history, Împărații din această istorie, Jehoiakim, Ioachim, when he hears Jeremiah's accusations, what does he do with his document? când aude acuzațiile With lui his Ieremia, writings. ce face cu scrierile lui? He cuts Jeremiah's writings and throws them into the fire. We know that. Da, le taie în bucăți și le aruncă în foc. Știm asta. Do you think if he was reading from the book of Moses, he would have done that? Credeți că dacă ar fi citit din cartea lui Moise, ar fi făcut același lucru? Do you think the king would have dared to cut Moses' writing and thrown them in the fire? Credeți că ar fi îndrăznit să taie în bucăți scrierile lui Moise și să le arunce în foc? No way. Nu, nici He într-un would have caz. been scared to do that I-ar fi fost teamă să facă aceasta. because he honored Moses, but he would not honor Jeremiah. Pentru că l-a onorat pe Moise, dar pe Ieremia nu îl putea onora. Always the same problem. Mereu este aceeași problemă. Now, we started this study by looking at sedition and insurrection and rebellion. Am început acest studiu privind la răscoală, insurecție și la răzvrătire sau rebeliune. In this story, În această istorie, when this movement here is rebuilding the temple, când această mișcare aici reconstruiește templul, what are they accused of by their enemies? care este acuzația care le este adusă de vrăjmași? Of being a political party, Faptul că sunt o partidă politică, of causing sedition,
care încearcă să facă o răscoală. They say, these people have always caused problems. Zice, acești oameni întotdeauna au cauzat probleme. Don't support them now Nu-i susțineți acum, because they are a political party. pentru că ei sunt o partidă politică. You go to the story of Christline. Dacă mergeți la linia lui Hristos, We'll read it in a moment or our Vom next class. vom citi într-un moment sau la următoarea prezentare. The movement, Ephesus, is accused of the same crime. Mișcarea Efes este acuzată că face exact aceeași crimă, nelegiuire, Sedition and insurrection. răscoală și insurecție. They claim, Ei they're accused of being a political party. sunt acuzați de a fi un partid politic. I want to remind us, Vreau să ne reamintim, in this story, în această istorie, who is accusing them? cine era cei care îi acuzau? Samaritans. Samaritenii. Who are the Și Samaritans? cine erau samaritenii? They're the remnant of God's people. Erau rămășița poporului lui Dumnezeu. It's their own brethren that are accusing them. Erau chiar frații lor, cei care îi acuzau. They used to be together, but then they're separated. Da, cândva au fost împreună, dar apoi s-au separat. Who's accusing this movement here in the time of Christ of sedition and insurrection? Și cine îi acuza pe Domnul Hristos în această istorie de insurecție și de răscoală? Cine? It's not the Roman Empire. Nu era Imperiul Roman. It's the Jews. Erau evreii. It's their brethren. Erau frații lor. Having separated from them Că s-au separat de ei because they don't like what they're doing, pentru că nu le place ce făceau they can't stop them. și nu-i puteau opri nicicum. They want to accuse them of sedition and insurrection, Și atunci vreau să-i acuze de răscoală și insurecție. that they're a political party. Că sunt o partidă politică. If you come to our history, Dacă venim la istoria noastră, no, if you go to the Millerite history, dacă mergem la istoria milerită, we stop in 1844. It's wrong to do that. ne-am oprit în 1844, dar e greșit să faci așa. Their history ends Istoria lor se termină in 1863. în 1863. And as Brother Arian has been teaching, Și așa cum a explicat fratele Arian, this is the midst of the American Civil War, este chiar mijlocul războiului civil american, 61 to 65. din 61 în 65. And in this history, Și în această istorie, the movement, mișcarea, God's church, Biserica lui Dumnezeu, was also accused of being a political party. de asemenea a fost acuzată ca fiind o partidă politică. It's political accusations. Political accusations Acuzații politice and political și accusations. din nou acuzații politice. So you come to our line. Așa că ajungem la linia noastră. Is it a surprise Este oare o surpriză that we would be accused of being a political party and causing sedition and insurrection? că suntem acuzați că am fi un partid politic și suntem acuzați de răscoală și insurecție? Of course it's not. Sigur că nu este. In fact, what we should be seeing De fapt, ceea ce noi ar trebui să vedem is that if there's a group of people este că dacă există un grup de persoane who used to be our brothers and sisters, our brethren, care erau cândva frații și surorile noastre that we've separated from, și de care noi ne-am separat, and that group is accusing us of being a political party, of causing sedition and insurrection, și dacă acel grup ne acuză că suntem o partidă politică și că facem răscoală și insurecție, you know whose side is who. deja putem să știm cine de ce parte este. Them and us. Ei și noi. Who's being accused of being political? Care sunt cei acuzați că fiind politici? This group. Acest grup. This is the one that's being accused. Aceștia sunt acuzații. In this history, În această istorie, them and us. ei și noi. In this history, Și în această istorie, it's them and us. erau tot așa ei și noi. So in our history,
Deci în istoria noastră it's them and us. suntem din nou ei și noi. And it's always the church. Și întotdeauna biserica, I'm going to call it the triumphant church. o voi numi biserica triumfătoare. The church triumphant. Biserica triumfătoare, The church triumphant. biserica triumfătoare. The church triumphant is always accused. Întotdeauna biserica triumfătoare este acuzată. Today, Azi there's a clear separation that's occurred in our movement există o separare clară care s-a produs în mișcarea noastră between Future for America între Future for America and this movement that is the church triumphant. și această mișcare care este biserica triumfătoare. And if you're not sure who stands for God and who does not stand for God, Și dacă nu sunteți siguri cine stă pentru Dumnezeu și cine nu stă pentru Dumnezeu, just do line upon line studiați linie peste linie and ask who's doing the accusing, și întrebați-vă cine face aceste acuzații. because we're not accusing them of anything. Pentru că noi nu îi acuzăm pe ei de nimic. All the accusations are one way. Toate acuzațiile vin într-o singură direcție. We're being accused of all manner of crimes. Suntem acuzați de tot felul de crime. Those are the accusers of the brethren, Aceștia the sunt Samaritans. acuzatorii fraților lor, samaritenii. It's the Protestant churches that are the accusers of the brethren. Protestanții erau acuzatorii fraților lor. It's the Jews that are the accusers of the brethren. Sau evreii erau acuzatorii fraților lor. Today, Iar azi, who are the accusers of the brethren? cine sunt acuzatorii fraților? Because it's not this movement, Pentru că nu este această mișcare, it's those who oppose us, ci cei care sunt în opoziție. those who support the other movement. Cei care susțin cealaltă mișcare. It's so plain to see. Este atât de simplu de văzut. We don't need to get personal. Nu e nevoie să ajungem la atacuri personale. We don't need to accuse individuals for anything that they have said or done that was right or wrong. Nu trebuie să acuzăm indivizi de ceva ce au spus greșit sau corect. When it comes to personal issues, Când vine vorba de chestiuni personale, all I want us to see tot ceea ce doresc să vedem is if we're going to start talking about political issues, este că dacă începem să vorbim de chestiuni politice, we can see who are the accusers putem vedea cine sunt acuzatorii and who stands for God. și cine stă pentru Dumnezeu. So when we're being accused of being a political party, Așa că atunci când suntem acuzați ca fiind o partidă politică, because we care about the things that are going on in the world, pentru că ne pasă să înțelegem lucrurile care se petrec în lume, because we take consideration of those things, pentru că luăm în calcul acele lucruri and that is misunderstood or misinterpreted as being a political faction, și aceasta este interpretat greșit ca fiind o partidă politică sau o implicare în politică, the fact that our opponents, them, faptul că oponenții noștri ei accuse us, ne acuză pe noi, you know who the church triumphant is. trebuie să vă arate și mai clar cine este Biserica Triumfătoare. We spoke about the Millerite history. Am vorbit despre istoria milerită. Just want to remind you, Aș vrea doar să vă reamintesc, 25 years after 63 25 de ani după 1863 is the history of Jones and Wagner. este istoria lui Jones și Wagner. And where does the church send Jones? Și unde îl trimite biserica pe Jones? They send him to Congress, to the government, îl trimit la congres, la guvern. to do what? Pentru a face ce? To make political arguments Pentru a aduce argumente politice against what is right and wrong. legat de ce anume era corect și greșit. The church here, Biserica aici, during the Civil War, în timpul războiului civil, they were making statements about what the government was doing wrong as well. și aici ei făceau afirmații legate de ce anume făcea greșit guvernul. Over and over again, it's the same issue. Mereu și mereu vedem aceeași chestiune, aceeași problemă. God's church, Biserica lui Dumnezeu, the triumphant church, Biserica triumfătoare, has to deal with social issues
trebuie să se ocupe de chestiuni sociale. I want to remind you, Vreau să vă reamintesc, if you believe in a literal national Sunday law, dacă credeți într-o lege duminicală, literală, națională, that is a political issue. aceea este o chestiune politică. It's not a religious issue, it's a political one. Nu este o chestiune religioasă, este o chestiune politică. It's a religious concept that has been politicized. Este un concept religios care a devenit politizat. And for a Christian to stand up and oppose that, Și pentru ca un creștin să se ridice și să se opune la aceasta, they're now dealing with social issues or political issues. ei sunt nevoiți să se ocupe de chestiuni sociale și politice. So to just accuse God's people Să acuzi pur și simplu poporul lui Dumnezeu of being political că este implicat în politică with the inference of causing sedition and insurrection cu scopul de a face răscoală sau insurecție is a clear identifying mark este o semn clar de identificare that the accusers of the brethren că acuzatorii fraților do not stand with the church triumphant. nu stau alături de Biserica Triumfătoare. If you're standing in the valley of decision Dacă stai în Valea Hotărârii and you're not sure what side to stand upon, și nu știi de ce parte să alegi, think about how you go from the natural to the spiritual. meditează cum anume faci trecerea de la natural la spiritual. See that this issue of politics runs in every single reform line. Vezi că această chestiune politică se poate observa în fiecare linie de reformă. It's always the ones that separate, that accuse God's church. Și întotdeauna cei care se separă sunt cei care acuză poporul lui Dumnezeu. Each of us needs to decide, Fiecare dintre noi trebuie să decidă, based upon the information that we have, bazat pe informațiile pe care le avem la dispoziție, the information that we see in line upon line or parable teaching, informațiile pe care le vedem în linie peste linie sau învățătura prin parabole. which is the movement that God is raising up, Care este mișcarea pe care Dumnezeu o ridică? and which is the one that He is not raising up. Și care este acea mișcare pe care nu El o ridică? Let's pray. Haideți să ne rugăm. Heavenly Father, Tatăl nostru din cer, we thank you for your goodness and mercy. îți mulțumim pentru mila și bunătatea ta. Help us to understand the subject of sedition and insurrection. Ajută-ne să înțelegem subiectul răscoalei și insurecției. Help us to see who the accusers of the brethren have been from the very beginning. Ajută-ne să vedem cine au fost acuzatorii fraților lor încă de la început. In every reform line, În fiecare mișcare de reformă, line upon line, linie peste linie, repeat and enlarge, repetă și the detaliază. story is always the same. Istoria este mereu aceeași. We want to submit ourselves into your care and safety. Vrem să ne predăm pe noi înșine în grija și protecția ta. Lord, it's time for you to arise, Doamne, este timpul ca tu să te ridici, for they have made void the law. pentru că ei au călcat legea ta. I pray that you would work on our behalf Te rog ca tu să lucrezi în dreptul nostru, to protect and shield your church. să protejezi și să aperi biserica ta. In Jesus' name, În numele lui Isus. amen.